este că vă place să aveți în mână un pahar prin care să puteți admira culoarea băuturii? Acum, fie că este un pahar de vin, fie că este un distilat, fie că este un suc natural, tuturor ne place să admirăm culoarea și aspectul băuturii. Da, am fi băut și astăzi din pahare verzului dacă nu ar fi fost un anume domn Angelo Barovier, artist și om de știință din Murano, puțin peste 1400, care este descendentul unei familii de vechi, fiolari, adică lucrători în sticlă, care a inventat cristalul venețian și care a obținut patentul de la Republica Venețiană pentru a produce exclusiv sticla transparentă. Cool! Șmecheria era că omul a înlocuit nisipul cu cristale de cuarț, a eliminat impuritățile de materia primă până într-atât încât a pierdut niște stabilizatori ai sticlei, ceea ce făcea ca în timp și la aer, din senin paharele se umezească, să crape și să se spargă. Un pas mic pentru Angelo, dar un pas mare pentru omenire, care de acum încolo a avut cale liberă către a degusta științific vinul. Baftă maximă!